se pare. Orice bun simț, gest sau bună purtare, orice vis se șters din clasele primare. Sistemul dă o mare eroare. Țara asta merge singură la vale, cavalerii nu mai au nicio onoare. Fur organizat într-o mare dezorganizare și stai un mare semn de întrebare. E lumea treia, cam aici ai nimerit. Scapă cine poate, restul s-a obișnuit. Debranșați de la condiții de trăit. Tinerii se întreabă cu ce dracu au greșit. Am întâlnit și români fericiți doar pe afară, am întâlnit și români păcăliți cam o țară, am întâlnit și români liniștiți prima oară. De-aia nu știu câta oară când e o lipsă clară de onoare. E ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru atâtea lucruri fără valoare. E vorba de onoare. E ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru atâtea lucruri fără valoare. Ne-au zis închideți ochii, ăsta e viitorul. Și-am ieșit în stradă, aproape tot poporul. Când am câștigat am găurit și tricolorul. Crezi că am fi făcut la fel dacă am fi știut adevărul? Ei că am inventat și avionul, însă toate ne-au zburat de mâini la fel ca patrimoniu. Toți românii au sărbătorit în roliu, n-au câștigat o țară, doar un teritoriu. Că fiecare trage pentru el, pentru cheltuieli, pentru încă nu știu câte primăveri. Și nu-i nimic personal, dar n-a fost rodat altfel. Noi nu ne-am ajutat, n-am învățat din greșeli. Să mor pentru țară, simt de ce să fac asta când țara asta moare înaintea mea. Și partea cea mai grea, ei o simte fiecare, că în continuare e o totală lipsă de onoare. E ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru atâtea lucruri fără valoare. E vorba de onoare. E ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru atâtea lucruri fără valoare. Trăim, domnule, într-o lume fără onoare și fără limite morale. Cum aș putea fi fericit? Poate dumneavoastră, oamenii politici, să o duceți altfel. Vorbiți de clasa noastră politică. Ei bine, ea confirmă că am ajuns o țară plină de secături. O țară minoră, căzută rușinos la examenul de capacitate în fața Europei. Aici ne-au adus politicienii ordinari, hoții, improvizați astăzi imoraliști, miniștri ce s-au vândut o viață întreagă, parlamentari contrabandiști. Boala o avem în suflet. Există o epidemie înfricoșătoare de meningită morală, iar țara trebuia să ajungă aici, târâtă pe marginea prăpastiei de unii conducători care sunt hoți la drumul mare. Onoare e ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru atâtea lucruri fără valoare. E vorba de onoare. E ceva ce multă lume n-are. E toți se calcă în picioare doar pentru